înseamnă să-l răscoiți în mașină. Eu sunt autorul moral al întregului eveniment alături de Consiliul Județean Independent domnișoara Adela Albol, care reprezintă Asociația Județeană de Promovare a Turismului din județul Sibiu. Am gândit acest program pur și simplu din dragoste de Sibiu. Vă spun foarte clar, pentru că pe lângă că a fost cel mai costisitor proiect al nostru, al echipei mele, când l-ați văzut de 148 de pagini, noi în 6 ani de activitate nu am reușit să ne putem permite să facem un asemenea proiect. Dar eu zic că Sibiu merită să aibă un catalog de asemenea complexitate. Ne-am mai simțit într-adevăr mândri de reușita noastră. În ce sens? Totul județul Sibiu a fost foarte bine promovat și au făcut propriile lor materiale de promovare de ceva timp încoace. Faptul că la nivel de Consiliul Județean s-a declarat cel mai complet proiect de promovare a județului Sibiu, ne-am simțit flancați. Cum părerile dumneavoastră despre ceea ce am reușit noi nu sunt foarte importante în acest moment, cel puțin nu pentru mine. Vreau doar să vă bucurați de cele mai frumoase obiective pe care noi le-am identificat în județul Sibiu, obiective pe care le-ați regăsit în programul de infotur pe care l-ați văzut. Și sper că ați primit cu plăcere surpriza care v-am făcut-o să vă prelungim weekendul acesta minunat cu încă o zi. Dacă cumva am făcut rău, acum nu mai știu. Foarte rău. Foarte. Deci e o simplă zi, pedapsă, da. Da, nu știu. Oricum, ce rugăminte am din tot sufletul și cred că în acest moment misiunea mea se va încheia pentru moment. Rugămintea mea este să încercăm cu toții să ne mobilizăm, să respectăm orele din programul pe care eu vi l-am trimis în mașină, acela actualizat. Pentru că sunt foarte multe obiective. Avem poate și timpul potrivit la un moment dat și păcate Dumnezeu că oamenii chiar s-au pregătit. Aveți foarte multe surprize în toate locurile unde mergem și să nu le stricăm totuși bucuria de a putea să ratăm cumva una dintre fazele acestui program. De ce am ales locația Hotel Roberts? Pentru că eu am considerat-o, după părerea mea, o rețetă de succes românesc și american, dacă putem să o spunem așa, într-un oraș în care, într-adevăr, turiștii sunt răspățați de rețele internaționale de renume, gen Ramada, Ibis, Hilton. Faptul că îndrăznești, între ghilimele, să-ți poți permite la un asemenea nivel, cum o să vedeți acest hotel, este un mare curaj și, după părerea mea, un mare succes. Și eu am selecționat acest Hotel Roberts, care încearcă să facă față vedetelor din oraș, într-un mod foarte frumos. Adela Albo o să aibă și un cuvânt foarte important de spus, că va fi zbirul echipei. Ea va avea misiunea de a putea să vă mobilizeze, să vă fie și un ghid, zic eu, destul de aplicat și destul de competent. Și o să o ascultați cu sfințenie și o să vă rog pe toată lumea să-și noteze telefonul ei mobil. Facem exact ca în excursie. Prima misiune e să-și noteze mobilul ei, pentru că indiferent ce se întâmplă, indiferent pe unde ne rătăcim, ce se întâmplă cu noi, ea răspunde cu capul de tot grupul. Deci, te rog să spui cu voce tare înainte de a începe orice altceva, să-ți spui mobilul. Da. Numărul de telefon să-l spun, dacă îl poate nota toată lumea, 0743 377 969. Acum te las pe tine să spui și ce crezi de cuvință acum în prima fază. 0743 377 969. Mă sunați careva? Bun, nu vreau să vă rețin prea mult, o să avem timp suficient să tot discutăm. Vreau să vă urez bun venit. Mă bucur că atât în numele meu cât și în numele Asociației Județene de Turism și a Consiliului Județean, mă bucur că sunteți într-un număr atât de mare. Sincer, nu mă așteptam, și aveam și bă îndoieli, dar e un număr foarte mare și mă bucur enorm, chiar mult. Într-adevăr, nu vreau să vă rețin prea mult, doar atât vreau să vă spun și vreau să insist asupra faptului că avem niște ore stabilite, niște oameni ne vor aștepta. E greu, suntem mulți, dar cu siguranță, dacă mă ajutați și dumneavoastră, ne putem încadra cât de cât în timpul ăsta. Mai multe o să vorbim pe parcurs. Avem aici doi specialiști care ne vor prezenta hotelul. Gazdă. Bună ziua, am să vorbesc eu. Dacă dorește soțul meu, dar deși vorbește românește destul de bine, nu vrea să fie criticat și atunci preferă când să nu vorbească, să nu țină discursuri sau și chiar o adresare ca să nu jignească cumva. Dar individual o să vedeți că se descurcă destul de bine în limba noastră. Vreau să vă spun din toată inima, bine ați venit în Sibiu și, sigur, în special la noi în hotel. Cu unii dintre dumneavoastră deja colaborăm și mă bucur acum să și ajung să-i cunosc. Sper în viitor să putem colabora cu toată lumea.
Hotelul nostru, îi mulțumesc lui Beatrice, ne-a făcut o prezentare cu mult drag, pot să spun. Hotelul nostru este de mărime destul de mică, 29 de camere, dar sperăm să putem să construim alături, acum lucrăm la proiect. Este condus de familia noastră, este un hotel familial, cred că asta ne diferențiază. Turiștii care vin la noi ajung să ne fie prieteni, fără să deranjăm. Noi suntem prezenți de cele mai multe ori și ne asigurăm că să fie serviciile profesionale, dar și conform motoului casa tatălui ești departe de casă. Cam atâta despre noi. Eu m-am întors după 12 ani din Statele Unite, pentru că îmi place totuși în România, deși sigur că avem greutăți. Toată lumea are în momentul de față, persoanele care colaborează cu alte țări probabil că știu asta și mă bucur să văd că există un proiect cum este cel al lui Beatrice, proiect de prezentare a țării și de mediatizare, pentru că asta sigur este important, o unitate. Mulțumim! Și vă invităm să